Nativii berbec se complac în situații actuale, însă îi puteți deranja pe cei din jur. Încercați să ieșiți din zona de confort și să arătați de ce sunteți în stare, în special la serviciu. Gelozia nu este un cuvânt potrivit pentru a caracteriza taurii, însă astăzi pare că nu vor scăpa de acest sentiment. Un bărbat încearcă să vă provoace, însă nu va avea prea multe șanse. Gemenii ar trebui să acorde mai multă atenție bugetului. Evitați cheltuielile excesive în această perioadă și încercați să nu oferiți împrumuturi. Racii sunt avantajați în plan financiar. Va urma o serie de evaluări la locul de muncă, veți face o impresie bună, așa că nu trebuie să vă faceți griji. Instinctul leilor nu greșește astăzi, indiferent dacă vorbim de planul profesional sau personal. Înainte de a lua decizii importante, bazați-vă pe vocea interioară. Fecioarele sunt cele mai hotărâte dintre nativi, știți ce vreți, aveți diplomația necesară să punctați totul elegant, iar cei din jur vă admiră pentru creativitatea de care dați dovadă. Balanțele fac impresie bună la o întâlnire romantică. În plus, realizați lucruri frumoase când vine vorba de carieră și primiți sprijinul așteptat pentru a face pași în față. Investițiile sunt în prim plan pentru scorpioni. O femeie vă ajută să luați o decizie importantă legată de o afacere, fie că vorbim de persoana iubită sau o colegă de la serviciu. Săgetătorii tind să fie prea încăpățânați. Chiar dacă cei din jur nu au dreptate, dați-le șansa să se exprime și astfel veți evita conflictele. Pe nativii Capricorn, prietenii sau familia îi ajută pentru a le cere sfaturi. Dacă aveți posibilitatea să-i ajutați, încercați să fiți acolo pentru ei. O femeie le poate face probleme vărsătorilor, fie că este vorba de o prietenă sau o colegă, mai bine evitați conversațiile lungi și vă concentrați pe lucruri mai importante. Iar nativii pești sunt preocupați cu tot ce ține de locuință. S-ar putea ca redecorarea să fie exact de ce aveți nevoie pentru a reîmprospăta energia de acasă. Acestea au fost predicțiile astrale. Dacă vreți să aflați mai multe informații, puteți face asta accesând pagina de Instagram a astrologului Nicoleta Ghiriș.